Deci aceasta este partea a doua a videolor despre strategiile de licitare în Google AdWords. A rămas la Enhanced CPC sau și o recapitulare. Enhanced Cost Per Click sau ECPC, cum se prescurtat. Google folosește o licitare inteligentă prin care are dreptul să majoreze, adică să ridice sau să scadă suma licitată pe baza unei probabilități care vor duce la o vânzare sau la atingere unui obiectiv sau la o acțiune pe care noi vrem să facă userul pe site-ul nostru. De aceea, sumele licitate vor încerca să fie calculate în medie, deci o să facem o medie la setările costului maxim pe click. Deci nu spunem, ok, vreau să puteți maxim un leu pe click, dar Google, prin strategia de inteligentă de licitare, va scădea sau va micșora costul pe click în funcție cât de probabil sunt userii care văd anunțul nostru să facă acțiune pe site-ul nostru. Deci este ceva care ajută foarte mult și dacă o cotare este prea competitivă, iar costul pe click sunt foarte ridicate, Google poate să reducă oferta de cost pe click pentru ca noi să avem șanse să atragem oameni pe site-ul nostru la un cost rezonabil. Maximizare click-uri. Este o strategie automată de licitare bazată pe bugetul zilnic maxim. Deci avem un buget, să zicem, de 10 lei pe zi, iar Google la cei 10 lei va încerca să maximizeze cât mai mult click-urile spre site-ul nostru, click-urile pe anunț. Astfel, Google vor încerca să aducă cât multe click-uri la un buget zilnic estimat de către noi. Și manual CPC este locul în care, de fapt, strategia în care setăm sumele licitate pentru diferite grupuri de anunțuri sau destinații de plasare pe contul nostru. Dacă anumite campanii sunt mai profitabile decât altele, putem să ajustăm foarte rapid bugetele pentru a adăuga bani sau elimina alte campanii. Deci aici nu avem control mai mare asupra campaniilor astea, dar trebuie să ne ocupăm mai mult timp pentru a le manageri. De asemenea, putem să combinăm foarte ușor licitarea CPC cu licitarea ECPC, adică acea Enhanced CPC, prin care noi să lăsăm la latitudinea Google-ului să scadă suma licitată pentru fiecare anunț sau grup de anunțuri.